Toate aceste sfaturi pot fi aplicate și la nivel personal, nu numai la nivel colectiv, la nivelul unor comunități. Spuneați dumneavoastră că trebuie să primim aceste lucruri fără disperare, să încercăm să găsim în permanență un echilibru, să încercăm să anticipăm ceea ce urmează, respectiv lecțiile din viața noastră pe care poate nu le-am rezolvat până la acest moment. Poate fi acest an la nivel personal un an al lecțiilor pe care noi trebuie să le învățăm și să le rezolvăm pentru ca din 2025 să avem, să nu mai fim restanțieri, să mergem la școală cu temele făcute. Exact. De fapt, fiecare dintre noi avem anul nostru personal, care de multe ori poate să fie diferit de anul global. Eu am vorbit de un an global, am vorbit la nivel general, la nivel mondial. Dar fiecare din noi traversăm lecțiile noastre speciale de viață în 2024. Unii oameni, cum se spune, își întregesc familia, alții oameni divorțează, alții... Fiecare din noi avem evenimente diferite. Dar noi le raportăm la ce se întâmplă în lume. Și dacă înțelegem fenomenul global și îl integrăm în viața noastră privată, suntem categoric câștigați. Iar dacă reușim să controlăm emoțiile de ură, de invidie, de răutate, de frică, de groază, și așa, sunt o grămadă de emoții negative, dacă noi le ținem sub control și ni le corectăm, că de asta se spune să fii înțelept, să fii bun, să fii pașnic, să fii iubitor, ca să promovezi sentimentele pozitive. Dacă gândim așa și schimbăm gândirea de la negativ într-un pozitiv, orice încercare este ușor de trecut. Și putem să, nu numai că să supraviețuim, dar să învățăm din toate lecțiile în care de-a lungul timpului am eșuat să învățăm. Aminteați de altfel și despre puterea gândului. Să gândim pozitiv, să gândim favorabil. Spuneți-mi, există o formulă de calcul pentru cifra personală? Pentru că înțeleg că această cifră a anului este cifra 8 și ea trebuie pusă așezată pentru fiecare persoană în parte, trebuie așezată în oglindă cu această cifră personală. Cum aflăm care este cifra personală? E foarte ușor. Deci cifra globală se adaugă la ziua și luna când te-ai născut și cădem pe un singur număr. Că vibrațiile astea energetice sunt de la 1 până la 9. Noi suntem în vibrația colectivă a cifrei 8, care este planeta Saturn a karmei și a memoriei, dar fiecare din noi, dacă luăm numărul ăsta 8 și îl adăugăm la ziua când ne-am născut, să zic că ne-am născut într-o zi de 2 și în luna 3-a, luăm 3 cu 2 și cu 8 și cădem pe o singură cifră. Și cifra respectivă reprezintă anul nostru personal. Acum fiecare cifră are o vibrație diferită. Deci anul meu personal poate să fie complet diferit de tot ce se întâmplă în lume, doar că fiind parte, înțelegi, din gândirea colectivă, suferim și consecințele schimbărilor globale inevitabile în viața noastră. Exemplific acum. Eu sunt născut pe 6 decembrie. 6 cu 1 cu 2, 9 plus 8, 17, 1 plus 7, deci probabil că... născut decembrie 6. Decembrie este 1 cu 2 este 3. 3 și cu 6 este cifra 9. Doar că la tine anul se schimbă, deci în decembrie acum și la mulți ani spun că a fost ziua ta de naștere. Vă mulțumesc. Deci adăugăm 2023, deci anul tău se schimbă. Dacă 2023 considerăm că e cifra 7, tu ești în anul personal 7. Prin contradicție cu anul global 8. La tine este un an de trezire, un an de introspecție, un an de reevaluare, un an în care tu simți altfel, devii mai receptiv, mai intuitiv, mai atent la tot ce se întâmplă în jur, percepția ta este mai puternică și intri în anul personal 8 abia din decembrie și ai de la sfârșitul decembrie un punct în destinul tău, sfârșitul decembrie până în ianuarie 2025, ai 3 săptămâni cum n-ai avut de mulți ani. Deci să te uiți că acolo este momentul tău de cotitură. Altfel, pe parcursul anului, tu ai destul de multă liniște, evoluție
în cariera ta, s-ar putea să faci drumuri, investiții, lucruri de genul ăsta, dar nu ești decât în punctul tău de destin abia din decembrie 2024 pentru 3 săptămâni. Poate că voi profita de alegerile prezidențiale dacă vor avea loc în decembrie. Evident, glumesc, dar cum ar trebui, care ar trebui să... Aș vrea să profiți de alegeri, Care ar trebui să fie cifra celui care va fi președinte în 2024? Am înțeles că domnul Marcel Ciolacu, având cifra 8, este favorizat și nu prea. Care ar trebui să fie cifra? Pe el, cel mult favorizează este că din vara anului viitor intră într-un an personal 2. Când ești în anii personal 2, nu prea ai șanse să câștigi prea mare lucru sau dacă câștigi, ai pierdut pe parcurs. Pentru că anul 2 nu ne favorizează. Vibrația cifrei 2 nu este o energie care să susțină o reușită. Am văzut asta la Hillary când a pierdut alegerile, le-a pierdut din cauza că a intrat în anul 2. Și aici a fost scăparea mea la toate calculațiile, Carfer, lucrurile stăteau altfel dacă alegerile aveau loc cu 3 săptămâni înainte. Este fascinant cu lumea asta fizică, e tot bazată de frecvențe și dacă știi cum să navighezi prin ele, poți să schimbi viața ta și fața lumii. De asta totdeauna mi-am dorit să avem un conducător pe pământul ăsta sau să vină un lider al lumii care să fie iluminat, care să înțeleagă lucrurile astea magice asupra existenței, care să știe care sunt secretele de a guverna lumea și de a aduce lumea unde trebuie ea să ajungă și unde se chinuie să ajungă de mii de ani. Deci, aici ți-ar putea vorbi pentru ore în șir la capitolul ăsta, cum să spun, este un capitol care pe mine mă fascinează de o viață și găsesc mereu ceva diferit și interesant care să dovedește a fi adevărat de fiecare dată când încerc să pătrund în misterele astea ale vibrațiilor existenței. Doamna Carmen Hara, eu vă mulțumesc mult și aș decupa din această discuție purtată cu dumneavoastră doar veștile foarte bune. Respectiv, este un an în care, dacă vom rămâne pozitivi și dacă vom avea credință în Dumnezeu, este un an al lecțiilor pe care le putem trece cu brio. Și slavă Domnului, am mai reținut încă un lucru, că dacă se liniștește cât de cât omenirea și se iau decizii înțelepte din 2025, putem să vorbim și despre conflicte stinse și să nu fim nevoiți să trecem prin situații dramatice.